seara, dragii mei! Cele mai frumoase povești sunt, la un moment dat, cele legate de viața noastră. De-a lungul timpului, fiecare am întâlnit fel și fel de povești, de povestiri, din care am înțeles un lucru sau altul, dar atunci când cunoaștem pe cineva și ne spune povestea sa de viață, parcă altfel reacționăm și altfel primim mesajul decât atunci când îl citim undeva într-o carte. Pentru că mesajele, de fapt, vin către noi mereu. Că este mesajul cuprins într-o carte sau într-o poveste sau la televizor sau cine știe unde, sunt mesaje care vin către noi. Trebuie doar să le identificăm, iar apoi să le acceptăm. Povestea de viață care urmează, vă mărturisesc că m-a impresionat și cu mare, mare bucurie vă dăruiesc acum și dumneavoastră, pentru că mesajul ei este unul special. Era odată un preot, un preot cum sunt mulți în România, un preot cu har, un preot care iubea oamenii și care muncea din greu ca să aducă pace acolo, în comuna unde era paroh. Numai că a trecut și el, ca orice alt om, prin fel și fel de încercări și la un moment dat s-a îmbolnăvit. S-a îmbolnăvit atât de tare încât doar o operație foarte dificilă l-ar fi putut salva. Nu știa ce să facă, nu știa pe care cale să meargă, să se opereze, să rămână așa, să facă apel doar la voia divină. Și într-un final, după o perioadă în care s-a rugat și și-a ascultat sufletul, a hotărât să se opereze. În urma operației a rămas doar cu o bucățică de ficat, o altă bucățică de pancreas, mare parte din intestine au fost scoase și uite cum preotul acesta la un moment dat se gândea dacă va mai putea trăi așa cum este. Doctorii au spus, noi am făcut tot ce am putut și așa era. Dar, spuneau medicii, noi vă dăm doar câteva luni de viață, dar peste noi, știți foarte bine, este mâna Tatălui Ceresc. Preotul știa prea bine ce înseamnă că deasupra ta este mâna Tatălui Ceresc. Așa că, ajuns acasă, a încercat să tragă linie la tot ce făcuse până atunci și să înțeleagă unde a greșit și dacă a greșit. Pentru că atunci când avem o problemă, prima întrebare care îți vine în cap este aceea: am greșit cu ceva? Precis că am greșit, îți spune sufletul, pentru că altfel nu aș fi ajuns aici. Și preotul nostru, gândindu-se, a ajuns la o concluzie deosebit de importantă pentru el. Și aici este locul unde am vrut să ajung. Și a dat seama că de-a lungul vieții s-a dăruit cu totul și bine a făcut, numai că la un moment dat a uitat de el însuși. S-a lăsat tot timpul pe ultimul loc. Iar acum, îmbolnăvindu-se, și-a dat seama că acum a venit momentul lui să aibă grijă de el însuși, să se pună cumva pe el în valoare. Și stând și gândindu-se și rugându-se, și-a dat seama că de foarte mult timp el nu a mai comunicat cu corpul său. Și în starea aceasta a început să se roage și să mulțumească corpului său pentru tot ce acesta i-a dăruit. Pentru că, datorită corpului,
a putut face atât de multe lucruri frumoase pentru alții. Picioarele l-au dus acolo unde și-a dorit. Mâinile au adus binecuvântări, inima și-a dăruit-o de câte ori a fost nevoie. Iar acum a înțeles că el, pentru el, timpul este foarte important. Așa că, intrând într-o relație specială cu divinitatea, și-a dăruit recunoștința și iubirea sa atât divinității, cât și corpului său care l-a slujit atâția ani. Și a vorbit cu ficatul și i-a mulțumit pentru tot. Și a vorbit cu pancreasul și i-a mulțumit și acestuia pentru toată grija pe care i-a purtat-o de-a lungul vieții. Și a vorbit și cu intestinele și le-a dăruit tuturor iubirea și recunoștința sa. Nu-l mai interesa că poate peste o lună, două, trei pleacă dincolo. El dorea să-și mulțumească lui, sufletului și trupului său pentru misiunea pe care a îndeplinit-o datorită lor aici, pe pământ. Peste un timp, peste câteva luni, s-a dus din nou la control. Și-a făcut ecografia și medicul a rămas uluit. Pentru că ficatul lui se regenerase complet și pancreasul îi crescuse în totalitate. Nu-i venea să creadă cum e posibil, pentru că el știa ce operație a avut acest preot. Cum e posibil ca totul să crească la loc și să fie totul așa cum trebuie să fie. Și, dragii mei, v-am dăruit această întâmplare adevărată pentru că mulți dintre noi uităm să avem grijă de corpul nostru. Nu trebuie să îl cosmetizăm cine știe cât sau să-l îmbrăcăm în haine luxoase. Avem nevoie doar ca din când în când să-i mulțumim pentru ceea ce face pentru noi. Să-i dăruim respectul nostru, admirația noastră, iubirea și să înțelegem că și datorită lui, a corpului, am putut să facem atât de multe lucruri minunate. Pentru că dacă nu ar fi corpul acesta fizic, misiunea noastră nu ar putea aduce împlinire sufletului nostru pe deplin. Și tocmai de aceea, pentru că în ultimul timp m-am întâlnit cu fel și fel de oameni aflați în diverse probleme, nu numai sufletești, dar mai ales trupești, vin cu această poveste și sper să înțelegeți că sufletul, într-adevăr, este extraordinar de important pentru noi. Dar atunci când se îmbolnăvește sufletul, se îmbolnăvește și trupul. Și ca să vindecăm sufletul, trebuie să vindecăm și trupul. Și că împreună suflet și trup fac ca drumul vieții noastre să devină împlinire. Dacă aveți o problemă de sănătate, apelați la medici, la terapeuți, acolo unde sufletul vă spune să mergeți. Dar nu uitați, primul medic și poate cel mai important sunteți dumneavoastră. Vă puteți vindeca dăruindu-vă această stare de recunoștință, de înțelegere, de acceptare, de bucurie, de iubire trupului dumneavoastră. Încercați. Încercați cât nu este prea târziu. Minunile fac parte din viața noastră. Poate veți avea parte de o minune și dumneavoastră
dacă veți încerca să faceți pace în suflet și să vă iubiți din toate punctele de vedere, așa cum Tatăl Ceresc ne-a creat. Pentru că toți, așa cum suntem, suntem perfecți. Iar în fața Tatălui Ceresc, indiferent cum arătăm cu trupul, suntem perfecți. Așa că, dragii mei oameni perfecți, iubiți-vă, dăruiți-vă recunoștința dumneavoastră înșivă, trupului acesta minunat, care v-a servit zeci și zeci de ani, care v-a condus către bucurie, către împlinire, către înțelegere, către înțelepciune. Mulțumiți fiecărei celule și, după ce ați făcut toate acestea, mulțumiți Tatălui Ceresc că sunteți aici, pe pământ, și că v-a dat această putere de a fi co-creatorii vieții dumneavoastră. Pentru că prin tot ceea ce facem, gândim, trăim, împlinim, dăruim, suntem, de fapt, co-creatorii vieții noastre. Și dacă nu uităm lucrul acesta important, înțelegem că ne putem ajuta să ne vindecăm, să fim împăcați sufletește și, de ce nu, fericiți. Pentru că nu există om pe pământ care să nu-și dorească să fie fericit. Numai că nu uitați, dragii mei, fericirea nu vine din afara noastră, ci de aici, din profunzimea sufletului nostru, și tocmai de aceea avem nevoie de un trup sănătos și de noi depindem să-l păstrăm și să-l refacem atunci când e nevoie. Dragii mei dragi, cu toată bucuria sufletului meu, vă îmbrățișez, vă doresc o seară minunată, un somn regenerator, de mâine să fiți mai sănătoși, mai dornici de a face și de a vă mulțumi dumneavoastră înșivă, așa cum sunteți, perfecți, așa cum sunteți, așa cum puteți să vă dăruiți, așa cum vin către dumneavoastră toate și în haosul acesta care uneori vine peste noi, să descoperiți că sunteți ființa divină căruia Tatăl Ceresc i-a pus la naștere scânteia divină care îl face pe om puternic și înțelept și răbdător și iubitor și co-creator la viața și destinul său. Vă iubesc, numai bine tuturor!